Salutare și bine ați venit pe canalul meu. Ce faceți dacă ați cumpărat prea mulți ardei iuți sau pur și simplu s-au strâns în congelator? Eu, de obicei, dacă îmi rămân 2-3 ardei, îi bag în congelator și tot așa până când se strâng mai mulți. Apoi fac o infuzie în ulei de măslin. Acești ardei au fost proaspeți, așa că i-am curățat de semințe și i-am tăiat, dar dacă îi aveți la congelator, puteți să-i puneți întregi și să-i tăiați după aceea și curăța. Așa că i-am tăiat. Am să pun o oală la foc mic, punem ardei în ea și acoperim cu ulei de măsline. Pune și puțină apă, aproximativ 100 de ml am pus eu, cum depinde de cantitatea care o aveți, cam cât să-i acopere. Punem capacul și lăsăm încet să fiarbă aproximativ o oră. A trecut o oră, cam așa arată ardeii mei. Am să-i transfer acum într-un borcan și am să-l păstrez în cămară și folosi ori de câte ori este nevoie. Nu uitați să vă abonați la canalul meu dacă v-a plăcut și până data viitoare, la revedere!